În primul rând, vă mulțumesc pentru că ați acceptat invitația mea, domnule ministru. Mi-a atras atenția o întâlnire pe care ați avut-o cu primarii din București. Ați decis acolo mai multe lucruri, să le luăm pe rând. Ce înseamnă că de la 1 februarie cei care depozitează ilegal gunoiul vor fi amendați? Acest lucru se putea face și până acum, însă Garda de Mediu București a avut un personal relativ scăzut ca număr. Am avut prea puțini colegi care puteau să facă acest lucru. Am început o colaborare cu primăriile de sector, astfel încât împreună cu poliția locală să avem mai multă eficiență în aceste controale. Cu siguranță că Bucureștiul este rămas în urmă în foarte multe puncte de vedere. Este o lipsă de perspectivă, practic, în privința Bucureștiului pe termen mediu și lung în ceea ce privește depozitele de deșeuri, integrarea acestora într-un sistem complex la nivelul capitalei. De aceea am pornit acest dialog cu primarii de sector și cu domnul primar general. Am avut un feedback extraordinar de bun, am văzut multă determinare în echipa de conducere la nivelul autorității publice locale și un sprijin real pe care îl acordă acestor activități de control. Cu siguranță că problemele trebuie rezolvate de către autoritățile publice locale. Ministerul poate să fie un catalizator în ceea ce privește aceste mecanisme. Vor fi făcute razii sau echipele respective se vor duce la sesizarea cetățenilor? Cum v-ați gândit să implementați această idee? Și vom avea și activități prin care încercăm să prindem aceste persoane fizice și juridice la locul faptei. Vom acționa și preventiv. Vom merge la acele unități economice care sunt potențial poluatori și la acele persoane fizice care, de exemplu, nu au contracte de salubrizare. De aceea, activitatea va fi un pic mai complexă. Săptămâna viitoare ne vom întâlni iarăși cu specialiștii din cele 6 sectoare și cu Primăria Generală, astfel încât să punem la punct un plan de control eficient și prompt. Dincolo de cei care depozitează ilegal deșeuri și le duc într-o anumită zonă cu mașina, sunt și oameni care aruncă pur și simplu deșeuri pe stradă. Nu mai este o noutate pentru nimeni că multe zone din București sunt adevărate gropi de gunoi și chiar în centrul capitalei. Cu acești oameni veți face ceva? Cu siguranță, eu sper ca primăriile de sector și poliția locală chiar să ne ofere un asemenea sprijin, astfel încât acolo unde cineva este prins, de exemplu, în flagrant, cum se spune, aruncând deșeuri, să putem acționa împreună cu Garda de Mediu. Trebuie însă să venim și în sprijinul comunității cu acțiuni de educare, de conștientizare, pentru că am văzut ce se întâmplă la aceste inundații. Am avut în zona de vest, sud-vest a țării, mai multe fenomene meteorologice care au generat creșterea nivelului de apă în râuri, în pârâuri, și am văzut ce se întâmplă acolo, cum se strâng sute de tone de deșeuri sau milioane de peturi. Ele sunt aruncate de cetățeni, ele sunt duse în pădure, ele sunt duse pe câmp, aruncate în albile râurilor și vedem ce se întâmplă cu ele în momentul în care crește nivelul de apă. Este nevoie și de o altă mentalitate, o altă atitudine din partea cetățenilor. Așa este. Domnule ministru, mai spuneați că Primăria Generală și cele de sector trebuie să găsească noi platforme de depozitare a deșeurilor. Știm că cele două gropi de gunoi sunt într-adevăr aproape pline. La ce v-ați gândit? Trebuie să găsim noi gropi de gunoi? Nu mai există capacitate de depozitare? Cu siguranță este nevoie de investiții noi, este nevoie de sisteme de sortare, sisteme care ajută în managementul selectiv al deșeurilor, cu siguranță devierea, așa zisa deviere, că așa este formula care se folosește, trebuie să fie mai mare, adică din deșeurile colectate, transportate și duse într-un anumit loc, cât mai puțin să ajungă în groapa de gunoi, o cantitate, un procent cât mai mare să fie refolosită, să ajutăm economia circulară. Bun, dar în ceea ce privește gropile de gunoi, mai pot în acest moment cele două gropi să depoziteze deșeurile generate în capitală sau trebuie să găsească autoritățile locuri noi?
trebuie să găsim locuri noi, pentru că mai devreme sau mai târziu aceste gropi vor fi închise. Eu sper ca până atunci Primăria Generală și cele 6 sectoare să aibă eventual și o asociație de dezvoltare intercomunitară, un management integrat la nivelul Bucureștiului și să găsim soluțiile rapide, pentru că presiunea este enormă și timpul este foarte scurt. Noi în câteva luni de zile ar trebui să știm ce se va întâmpla în următorii 5-10 ani în ceea ce privește locul unde se vor depozita aceste deșeuri în viitorul apropiat. În mandatul anterior de la Primăria Capitalei era acolo o propunere pentru un incinerator undeva în sectorul 4 al Capitalei, dacă nu mă înșel. S-a făcut un anumit sondaj în sector, oamenii n-au fost de acord, ideea a rămas așa în aer. Cum vi se pare această idee a unui incinerator în București? Cu siguranță că nicio unitate administrativă teritorială nu se bucură dacă în satul, în localitatea, în comună, în orașul, în municipiul respectiv se deschide o groapă de gunoi sau se construiește un incinerator. Este nevoie de soluții. Nu putem noi de acum să dăm soluții pe loc, dar cu siguranță în cazul în care există voință din partea primăriilor, bani de la minister și management performant, cu siguranță vom găsi locurile unde nu vom deranja populația, unde locurile unde se poate face depozitare, dacă trebuie și incinerare, dar încă o dată noi trebuie să susținem economia circulară, să găsim soluțiile ca cele mai multe sau cantitățile cele mai mari de deșeuri să fie reciclate, readuse în circuitul economic. Spuneați, domnule ministru, că în anul acesta e nevoie de asumarea unor măsuri pe toate planurile, începând cu traficul, care este și cea mai mare sursă de poluare. Și trebuie să vă întreb dacă v-ați gândit la o formă de taxare a celor care au mașini poluante. Mai devreme sau mai târziu, România trebuie să vină cu o soluție de taxare a poluatorului. Principiul poluatorul plătește trebuie respectat și în România. În momentul de față, noi nu avem pus în practică acest principiu. Analizăm mai multe variante care pot fi implementate. Sunt mai multe forme de taxare care sunt aplicate în Europa. Trebuie să facem acel pachet care să fie și suportabil, dar să fie și o formă de presiune asupra acelora care nu vor să renunțe la anumite obiceiuri. Bucureștiul cu siguranță are nevoie de schimbare la acest nivel. Trebuie să căutăm metode alternative de deplasare, trebuie să căutăm soluții pentru a crea zone cu poluare redusă și aici implementarea trebuie să se facă la nivelul primăriilor, la nivelul primăriei generale. Aveți un orizont de timp? Nu ne-am propus un orizont de timp, dar nu putem aștepta foarte mult. Probabil în câteva luni de zile România trebuie să decide ce face în această privință. Împreună cu autoritățile publice locale vom găsi o soluție pentru a implementa principiul poluatorul plătește. Ați avut deja vreo primă discuție în acest sens? Ne puteți spune ce formă ar putea avea, dacă sunt mai multe variante, sigur. Știu că n-aveți acum definiția clară a acestei taxe auto, dar ce formă, dacă ar fi o taxă, un timbru, se va plăti anual, v-ați gândit la ceva sau urmează? Nu mă pronunț acum, au trecut 4 zile sau 5 zile din acest an și suntem investiți ca echipă guvernamentală de vreo 10 zile. Am început activitatea pe foarte multe fronturi, inclusiv pe acest front, dar nu mă pronunț în momentul de față. Căutăm variantele, vom pune inclusiv pe masa guvernului mai multe variante care să fie analizate. Dar în cel mai scurt timp posibil vom avea o soluție și în acest domeniu. Am înțeles. Deci în acest an va fi implementată o astfel de taxă, spuneți. Da, în acest an cu siguranță. Am înțeles. Știți foarte bine că în vară va trebui să renunțăm la acele produse de unică folosință din plastic, tacâmuri, bețișoare, paie și așa mai departe. Cum ne pregătim pentru această tranziție? Sunt supermarketuri care deja au scos pungile de plastic și care au o campanie în acest sens. La nivel național, ce veți face? Ce le veți spune oamenilor?
Campaniile de conștientizare sunt extrem de importante și fiecare cetățean, fiecare om, și eu și colegii mei și prietenii mei și familiile, trebuie să ne reorganizăm activitățile în așa fel încât să punem cât mai puțină presiune pe mediul înconjurător. Inclusiv în cazul plasticului, inclusiv în cazul pungilor, trebuie să avem, pe de o parte, aceste campanii de conștientizare. După campanii de conștientizare trebuie să vină măsurile prin care arătăm cum trebuie acționat și după aceea să vină măsurile coercitive de amendare. Acesta este planul în care vom, sau acesta este ordinea în care vom acționa inclusiv în cazul pungilor, în cazul acelor materiale sau acelor elemente de plastic care vor fi scoase încet încet din uz. Dar suntem pregătiți să ne îndeplinim această obligație în jumătate de an? Dați-mi voie să nu răspund la această întrebare. Uitați-vă ce se întâmplă în râurile noastre, dacă suntem noi pregătiți să avem grijă de mediul nostru înconjurător. Nu este pregătită pentru foarte multe lucruri. Societatea românească nu este pregătită. De aceea am și subliniat faptul că avem nevoie, de înainte de fiecare măsură, de campanii de conștientizare, de explicare în care arătăm ce se produce în cazul în care nu respectăm o anumită regulă, ce se întâmplă dacă fiecare dintre noi aruncă doar două bucăți de PET pe săptămână, unde ajung aceste deșeuri. De aceea vă spun că este extrem de important să mergem în această ordine. Conștientizare, implicarea cetățenilor prin această conștientizare, implementarea unor programe și după aceea să venim cu măsurile coercitive. Și ultima mea întrebare, știți că sunt anumite țări, cum sunt cele nordice, de exemplu, unde copiii învață încă de mici, din clasa 1, în școală, cum să recicleze și sunt puși și la treabă, nu doar teorie, ci și practică. Aveți în plan ca în mandatul dumneavoastră să solicitați acest lucru, ca elevii din România să învețe încă de mici în școală cum să aibă un comportament responsabil față de mediu? Am avut câteva întâlniri în aceste zile cu factori de decizie la cel mai înalt nivel și vom avea un program pentru școli, un program prin care, începând cu copiii cei mai mici, vom avea programe de educare și de conștientizare. Dincolo de aceste programe de educare, avem nevoie de voluntari la nivel național, voluntari care se vor implica în mod activ în aceste programe. Vom veni cu un program, o surpriză, un program care încă nu s-a mai văzut așa ceva în România. Eu sper, într-adevăr, să schimbăm mentalități în protecția mediului, în atitudinea cetățenilor și aici avem nevoie, într-adevăr, de educare, de voluntariat, de echipe care vin și ajută Ministerul Mediului, pentru că această echipă de câteva zeci, câteva sute de oameni nu va reuși să schimbe toată țara. Este nevoie de fiecare cetățean în parte. Înțeleg că va fi ceva extern, adică veți duce oameni în școli care să învețe pe copii sau pur și simplu în programă și profesorii de la clase vor învăța? Haideți să discutăm despre lucrurile concrete peste câteva săptămâni. Vă promit că vom veni cu detalii în această privință. Am înțeles. Vă mulțumesc tare mult! Și eu vă mulțumesc!